Watch my sexy girl Karina, tap on the dance floor, alongside #1 selector who mash up the place. Full of selector. M-a tot sunat, m-a sunat de atâtea ori, de m-a luat de cap. Băiatul îmi zicea într-una, hai Corina, hai, lasă-mă să-ți arăt casa mea din Hawaii. Altul a intrat pe Facebook și mi-a dat un like. Mi-a zis că dragoste degeaba, că a vorbit tu pe Skype. Mi-a dat mesaj că are bani și poziție socială. La cum scrie băiatul, cred că n-a prea fost la școală. Nu știu cum se face, dintre toți băieții doar tu știi ce-mi place. Când mă privești în ochi îmi bate inima, tu ești tot ce îmi doresc, de-aia sunt a ta. Banii tăi nu contează.